Bine, v-am regăsit la nucleu, fraților. Astăzi o să facem ceva mai special. Fotbal challenge cu diferite obiecte, cu sticla, cu hârtie igienică, etc, etc. Dacă vă place acest clip, nu uitați să dați un mare follow pe pagina mea de TikTok. Să vă abonați la acest canal dacă încă n-ați făcut-o. Să aprindeți clopoțelul pentru că YouTube nu prea trimite notificări. Să dăm drumul la video. Dacă vă place acest video, la fel, nu uitați să dați un mare like. Dacă facem 10 like-uri, facem partea a doua, bineînțeles. Vedem ce putem face cu hârtia, da? Bun, prima încercare e 7. Nu vreau să vedeți pentru că e cadru mic, dar e bine. Cum am făcut 2. Una, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci recordul meu până acum a fost 7, da? 1, 2. Pe filmare, gen, că așa am făcut 16, dar acum nu înțeleg ce mai este. 4, hai când revenim. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Siu! Ce fac, arăt pe jumătate de oră. Trecem la următoarea probă. Următoarea probă trebuie să dau în perete și apoi în coș. Da, cu picioarele gen mă văd. Mamă, ce probă a fost. Forță! Următoarea probă. Asta a durat undeva la 1 minut 2, ceva de genul. Următoarea probă. Am venit de aseară, am făcut 2 probe aseară. Acum o probă după școală, pentru că aseară era târziu și m-am pus să mă culc pentru că am avut școală. Acum revenim în forță, suntem după școală. Trecem la următoarea probă. Deci trebuie să ținem sticla pe picior, să dăm around the world și ea să pice picioare, da? Hai să vedem ce ne este. Hai, cum e random? Avem undeva pe la vreo 10 minute la proba asta. Trecem la următoarea probă. Următoarea probă este cu mingea, da? Trebuie să facem peste 10. Două. Una. Una, două, trei, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bine, mă! Din a 3-a lovitură. Haideți, vă arăt arta mea. Vă place? Asta a fost așa, special. Hai, cu următoarea probă.